Dani, îți spun și eu, da, oficial, bine ai venit în grupul nostru, în familia noastră Zoom. Welcome! Bine v-am găsit! E super tare! N-am mai văzut atâția oameni de luni de zile. De mult timp, a? Da, atâția oameni la un loc. E super, super tare. E bine. Atunci, uite, poți să le vezi și camerele. E ca și cum ai fost la toată lumea acasă, suntem prieteni de familie deja, știi? Da, exact. Să știi că sunt oameni foarte faini și Dumnezeu ne-a legat foarte fain pe platforma asta prin Colegiul Veritas și ne bucurăm să te avem și pe tine, un om de calitate, Dani. Toți de aici probabil te știm ca și un lider de închinare împreună cu formația Revive pentru melodiile pe care tu le-ai compus, darul tău. Nevastă mea asculta în fiecare zi de ce eram aici în cameră cu Veritas și din cealaltă cameră se auzeau melodiile tale în numele tău, se auzea așa tare, cred că și în casele voastre. Eu azi am pus pe grupul nostru de WhatsApp melodiile tale și ne bucurăm de tine. Dani, vreau să spun întrebarea grea care le punem tuturor la început de seminar, o întrebare de care nu ți-am spus. Cine ești, Dani? Cine ești tu? Stai, prima dată mersi pentru invitație și mersi că m-ați chemat să fiu împreună cu voi. Chiar am văzut zilele astea pe la Cora că era intra să facă live-urile astea și am văzut entuziasmul cu care au intrat și m-am gândit că sunteți echipă foarte faină. Nu cred că aveam voie să trag cu ochiul la voi, dar uite că acum ochii mei vă văd. Au auzit urechile mele despre voi, dar acum vă văd și chiar mă bucur. Serios, mă bucur și sunt onorat că pot să fiu în seara asta cu voi. Ok, cine-s eu? Dani Ardelean, soțul lui Cora Ardelean. Așa. Eu am crescut la sat, știi, și la sat cam așa era, după ăla, alu, aia, sau alu, ăla, pruncul. Unde anume ai crescut? Eu sunt din județul Arad, Bonțești, comuna Gura Honț, acolo undeva așa la graniță cu Bihorul, în partea aia, înspre Moți. Așa. E o zonă foarte, foarte faină. Vă încurajez, dacă vreți să vă faceți un concediu pe acolo, anunțați-mă și eu să fiu. Înțeleg că de acolo ai inspirația de multe ori. Băi, cred că da, nu știu. Da, de sus. Da, de sus. Capitan e de acolo de unde scrie tricoul tău. Da, serios? Tot din partea Sebeșului, de la Boro Sebeș. E destul de aproape de noi de aici. Ia uite cum sar apărătorii, sar susținătorii. Timișorenii cam suntem în minoritate aici, în grupul acesta și e o onoare să vedem atâția oameni faini și ce fain că platforma Zoom ne aduce împreună. Și cred că se bucură, uite, Claudia la Suceava și până aici în colț, în Timișoara, toți ne bucurăm oriunde am fi. Super, Dani. De la ce vârstă te-ai apucat de cântat, Dani? Sau cum te-ai intersectat tu cu lauda și închinarea? Da, ok. Acum am harul ăsta că părinții mei ori fost și sunt foarte talentați și cred că de la ei, 100% de la ei am moștenit talentul ăsta de a cânta. Am fost destul de implicat prin biserică de la vârstă destul de mică, nu știu, cu grupuri de copii, cu mai târziu cor și alte cele, fanfară sau nu știu ce mai fost. Laudă și închinare sau în formula asta de laudă și închinare cum cânt acum, nu știu, de câțiva ani de când am venit în Timișoara, 4, 5, 6 ani, ceva de genul, undeva vreo 5 ani de zile. Cam așa, Cam asta e, dar de cântat, când de mic, fiind crescut în biserică, m-au implicat părinții, vrei, nu vrei, ești implicat în biserică. Ce context? Vii de la o biserică din zonă rurală? Ce tip de biserică, așa, în linii mari constructive? Da. Biserică de sat, din zona rurală. Nu aș putea zice că o biserică super, super conservatoare, însă totuși destul de moderată și cu
eu zic că au avut niște rădăcini destul de sănătoase. Dar nu a fost nici extrema asta altă de, nu știu, carismatică sau poate oarecum uneori mi-a lasă impresia că sunt așa mai carismatic sau mai... Na. Noi te cunoaștem ca și un om echilibrat în concepții și ne bucurăm mult. Și de asta te-am și invitat, pentru că toți de aici te cinstim pentru ceea ce știi să faci, pentru ceea ce Dumnezeu a pus în tine. Și de asta cred că suntem recunoscători. Darul vostru ca și cântăreți, în special în dreptul tău, am văzut că nu este doar acela de a performa o melodie, ci și de a compune melodia aceasta. Desigur, este foarte ok să performezi, să cânți melodii compuse de ceilalți. Toată lumea face, inclusiv tu, mă gândesc. Și te bucur când alții folosesc melodiile tale și toate spre slava lui Dumnezeu. Aș vrea să ne vorbești mai multe, în special despre melodiile acestea. Vreau să te întreb la început, cam câte melodii ai compus de total și când ai început să compui prima oară? Hai că asta e mai ușoară de răspuns. Când am început acum la fel, când am venit în Timișoara, de vreo 4-5 ani, am început să cochetez cu compoziția. Am avut o oarecare predispoziție înspre predilecție, înspre creativitate și înspre lucrurile astea și mi-aduc aminte că la un moment dat cred că eram încă în liceu, am primit o chitară de la cineva, mi-a împrumutat-o și am învățat vreo 2-3 acorduri și deja încercam să compun o cântare cu acordurile alea pe care le știam, 2-3 acorduri. Dar nu s-a concretizat absolut nimic, n-am luat-o niciodată în serios, până cu 4-5 ani, ceva de genul. Dar te-a încurajat cineva? Poți să ne zici și de câte cântări, dar te-a încurajat cineva? A fost cineva care un context anume, știu... Nu, mai mult a fost, cred că, o formă de frustrare în momentul în care am început să compun. Țin minte că la un moment dat îmi pregăteam o sesiune de închinare, trebuia să pregătesc un program de închinare și era pe o temă, nu mai țin minte exact tema, dar era o temă specifică și am încercat să caut cântări pe tema respectivă, să dăm o cursivitate timpului de închinare și efectiv n-am găsit niciuna din cele traduse. Nu găseam nici cum niște cântări care să se lege între ele și atunci, nu știu, a fost așa un fel de frustrare de asta sfântă și mi-am dat seama că avem o problemă noi ca și generație, noi ca și cultură, noi românii am tradus foarte mult și nu e un lucru rău, nu intru în detalii, dar nu e un lucru rău, însă am neglijat prea mult partea asta de a ne aduce aportul nostru și de a lăuda pe Dumnezeu în termenii noștri și din mijlocul contextului nostru. Și cam așa au început să se nască primele cântări. Dani, care e diferența în închinare atunci când cânți melodia al cuiva sau o melodie tradusă și melodia poate compusă de tine sau a cărei context îl cunoști în imediata apropiere? Desigur, și într-o parte și în alta sunt beneficii, dar care ar fi diferența aici? Știind, cunoscând melodia aia, te identifici mai mult cu ea sau ce ai putea să ne spui? Da, evident. Acum e un întreg proces, un pic deviez de la subiect ca să ajung din nou aici. E un întreg proces și atunci când compui o cântare și probabil o să mai vorbim pe parcurs mai încolo. E un proces destul de lung până reușești să aduci în fața oamenilor o cântare așa cum o auzim acum, biruitor sau credincios sau în numele tău, până să ajungă în varianta asta. Probabil dacă i-aș fi cântat-o prima dată oricăruia dintre voi, probabil ați fi zis, e o cântare, e ok, dar 100% nu ar fi rezonat așa. Și chiar vorbeam și cu trupa înainte de toată chestia asta cu pandemia. Am avut o sesiune pe închinare și le ziceam, e un proces foarte, foarte mare. E ca și un copil, o piesă compusă e ca și un copil nou născut. Da? Și trebuie să-l creezi și trebuie să ai grijă de ea, durează uneori luni de zile până ajunge să se materializeze ideea respectivă, ceea ce vrei să transmiți, ungerea pe care Dumnezeu o lasă peste cântare. Și atunci, evident, când ai toate lucrurile astea, când ai trecut prin procesul ăsta de compoziție,
în momentul în care cânți cântarea respectivă, ai o istorie și ceva te leagă de cântarea aia. Ai niște intimități, niște lucruri foarte intime pe care tu le-ai trăit cu Dumnezeu și pe care le-ai experimentat și pe care le-ai dezvoltat în timp și le-ai împărtășit și altora și au fost și alții care s-au aliat acelui proiect. Și evident întotdeauna o cântare compusă pentru mine o să aibă un impact mult mai mare, pentru că știu cum s-a format. Nu? Poate să fie oricât de... Acum nu știu care dintre voi aveți copii sau așa, nu? Dar e o chestie logică. Poate Da, să fie... fratele Daniel are și nepoți. Oh, super atunci. Da, bănuiesc că el poate să afirme faptul că poți să duci 100 de Brad Pitt sau nu știu cât. Niciunul nu o să fie așa de frumos ca și copilul tău. Oricât de frumos ar arăta, nu? Întotdeauna copilul tău care știi cum a crescut, știi cât ai investit în el, știi toate chestiile astea, întotdeauna el o să fie cel mai frumos. Deci astă seară o să ne vorbești cel puțin despre 2 copilași de-a tăi, da? Da, cam așa. Dani, spune-ne puțin atunci despre procesul ăsta de compunere a cântărilor creștine, te rog. Da, Cum ia naștere? Cum? Bun, aici, cum să zic, nu-i ceva standard niciodată. Nu o să fie o rețetă. Nu, oricâte seminarii ai ține, oricâte seminarii ai auzit despre compoziție, nu o să ai niciodată o rețetă. Fă pasul 1, 2, 3. Nu. V-am zis, uite, unele cântări s-au născut din frustrare. Frustrarea asta sfântă. Nu-i bună frustrarea aia pe care te face să faci prostii. Dar e uneori când, de exemplu, ajunge și zici, Doamne, vreau să-mi vorbești și mie, nu doar altora. Nu știu, au fost cântări care... credincios. Bănuiesc că o să vorbim despre... Da. O să vorbim despre avem și versurile pregătite. Da. Vrei să zic, nu știu, vrei să zic acum și să zic acum povestea da, lor și atunci... Poți cum simți tu, noi am discutat despre spontaneitate, poți să ne zici dacă te ajută pentru procesul lor? Da, spune-ne specific atunci. Ok, hai să luăm atunci punctual. Hai că atunci e mult mai clar și vă dați seama. De exemplu, uite, credincios, ne pregăteam să avem tabăra ancorată cu 2 ani, cu studenții și cu echipa și mă gândeam, Doamne, ar fi super, foarte, foarte fain dacă am avea, nu știu, dacă am primi o cântare, dacă aș primi o cântare în direcția asta. Și mă gândeam la tot conceptul ăsta de a fi ancorat în dragostea lui Dumnezeu, de a avea o credință foarte, foarte, foarte bine prinsă în Dumnezeu și ancorată în ceva. Și pasajul ăsta e extraordinar din Romani 8, de la versetul 12 în jos. Am început să-l studiez și așa au început, dar pur și simplu am luat, la un moment dat, mă gândeam că aș vrea să fie cumva, să creionez cumva cântarea asta ca și un crez, ca și o mărturisire de credință și știu că am căutat la un moment dat pe internet, am căutat mărturisirea de credință a unei biserici. Nu știam concret, punctual, care e mărturisirea de credință a cultului nostru penticostal. Și zic, hai să văd, chiar sunt curios, în ce credem noi și ce afirmăm noi că noi credem. Și am găsit, nu mai țin minte ce biserică, și efectiv de acolo am luat punctual, cred într-un singur Dumnezeu, cred în Iisus, exact cum le zicea acolo și le-am pus. Și după asta strofa a doua și bridge-ul și refrenul, toate din Romani 8, foarte bine ancorate. Deci, specific ce am văzut, a fost o nevoie, scriptura a fost sursa de unde te-ai inspirat, exact. Mai apoi crezul, pentru că în contextul melodiei asta, ai spus și tu, este ca o melodie de declarație, chiar așa sună despre Dumnezeu și te-ai inspirat și din crezurile oamenilor în procesul ăsta. Da. Ca și stare, uite, asta era starea. Voiam să-mi exprim eu până la urmă crezul meu, să-mi reafirm din nou, nu știu, credința pe care o am în Dumnezeu. Asta a fost una. În numele tău, în schimb, asta a fost total diferită. Pur și simplu stăteam, mă gândeam, Doamne, aș vrea să compun ceva, nu știu, sau aveam pe inimă așa
o dorință de asta să-i cânt lui Dumnezeu să mă închin și am tot încercat eu să scot ceva din visteria inimii mele și la un moment dat Dumnezeu mi-a vorbit în timp ce stăteam acolo, Dumnezeu mi-a vorbit sau mi-a adus așa un gând în mintea mea, Ezechiel 37. Am luat Scriptura, știam pasajul, dar am luat Scriptura, am trecut de câteva ori peste pasajul respectiv și în 10-15 minute era scrisă toată cântarea. Serios? Da? Deci a fost procesul total diferit la numele tău decât exact. la... Exact, asta voiam să zic că procesul întotdeauna e diferit. Acum, la numele tău veneam după o perioadă în care aveam, 6 luni de zile în care Dumnezeu mi-a închis toate ușile și pur și simplu m-am pus deoparte 6 luni de zile pentru El, n-am lucrat, n-am făcut nimic altceva decât să stau în prezența lui Dumnezeu. Știu că au fost luni foarte grele în care nu aveam bani să-mi plătesc chiria sau să-mi plătesc cheltuielile sau lucrurile astea. A fost un proces destul de dur prin care Dumnezeu m-a trecut, dar după asta 6 luni de zile când Dumnezeu mi-a vorbit din pasajul ăsta, pur și simplu în 15 minute nu trebuie să stau 2 zile ca să compun cântarea respectivă. Da, procesul a fost mult diferit față de credincios sau față de alte... La credincios tu ne-ai spus că dacă am fi auzit prima oară cântarea ar fi fost diferită. Spune-ne ce transformări a suferit pe această cântare. Ai mai avut alți oameni la care le-ai prezentat cântarea, te-au ajutat cu un anumit feedback? Nu prea am lucrat noi până acum ca și echipă. Avem o singură cântare pe care am lucrat, pe care am fost 2 compozitori în tot albumul nostru. Modificări pe care, de exemplu, credincios, chiar zilele trecute m-am uitat și am găsit schița, am găsit ciorna pe care am început să scriu la un moment dat. Cred că aveam vreo 4 strofe acolo. Să o pui pe Amazon peste 10 de ani, o să fie și mai valoroasă. Da. O grămadă de versuri, nu îmi plăcea cum sună după asta, iar am schimbat, până s-o concretizat tot. Din punct de vedere muzical, știu că după asta am lucrat un pic cu Ovirad. Cu Ovirad ne-am lucrat foarte mult. Cu Lari Muntean după asta și cu el am avut câteva intenții să schimbăm câteva lucruri la ea. Și în prima fază, de fapt, linia melodică am schimbat-o la un moment dat într-o oarecare măsură. În prima fază sunt multe lucruri care sunt brute, care efectiv sunt brute și după asta trebuie finisate, probabil versuri sau așa. Un lucru care eu cel puțin țin foarte, foarte mult la lucrul ăsta. Avem echipă în cadrul grupului nostru, în cadrul comunității noastre Revive. Avem o echipă, sunt câțiva oameni care studiază versurile din punct de vedere biblic? Dacă sunt biblice. Corect, da, din punct de vedere biblic? Da, exact. Și acolo, din nou, acolo nu ne jucăm. Dacă cumva ceea ce noi exprimăm în cântare, uneori s-ar putea, să fie un pic luat de val sau interpretabil. Interpretabil, exact, să nu ai o bază biblică, acolo nu ne jucăm și niciodată nu am lăsat, schimbăm versuri sau renunțăm la toată piesa dacă e nevoie, dacă nu are un suport biblic care să se susțină. Interesant, pentru că tu practic stai înaintea Domnului, da? Te rogi, meditezi pentru lucrul ăsta, îți iei un timp de închinare, scrii poate așa cum ai scris credincios, pe o perioadă mai îndelungată, revii asupra lor. Ce părere ai despre lucrul ăsta? Așa am primit, da? Ai revelație de la Domnul, ca și o vedenie, o primire și nu mai are nimeni voie să modifice absolut nimica. Ești deschis la feedback-ul lor, mai ales când e vorba despre corectitudinea biblică. Cum ai primit, poate, feedback-ul lor? Întotdeauna, mie mi-e ușor să pun problema așa. Țin minte că la un moment dat am avut o cântare și aveam unul dintre versuri, zicea ceva despre ferestre din cer, ferestre în cer. Faci ferestre în cer peste noi să curgă pace sau ceva de genul. E undeva, dacă nu mă înșel, în Împărați, cred că face referire la toată chestia asta, doar că un pic a fost dusă în extrem. Și știu că mi-a zis cineva, am vorbit cu cineva din echipă și mi-a zis, nu știu dacă neapărat
se poate susține toată teologia asta, tot ceea ce zici tu aici. Și nu știu ce să zic. Și pur și simplu am renunțat la toată cântarea asta. Așa am primit de la Domnul. Acum noi cred că Dumnezeu poate să facă lucrul ăsta și vedem în Scriptură intervenția supranaturală a lui Dumnezeu și nu odată se întâmplă lucrul ăsta. Însă cred că totuși e și extrema asta altă. Noi suntem oameni și suntem predispuși greșelii și din cauza asta Dumnezeu lasă în jurul nostru oameni care să ne poată atrage atenția de multe ori atunci când nu suntem ok. Nu știu, îs așa un pic împărțit când aud expresia asta, așa am primit de la Domnul și atunci cumva se induce ideea că Dumnezeu lucrează ca într-un fel de transă sau așa cumva nu ai mai fost tu ca stăpân pe tine, pur și simplu Dumnezeu te-a luat și ți-a dat anumite lucruri și eu am văzut două motive din cauza cărora se folosește expresia asta. În primul rând, am văzut oameni care încearcă să-și întărească opera sau ceea ce ei au primit. Și dacă zic, așa mi-a dat Domnul, o spiritualizează, nu? O spiritualizează. Da. Și atunci oamenii nu mai pot să vină să spună, vezi că s-ar putea să nu fie poate corect sau s-ar putea să nu fie ok. Frate, dacă așa am primit de la Domnul, cine ești tu sau cine sunt eu ca să mă sunt unele, știi, versurile, melodiile, le cânti și le înveți mai ușor. Câteodată chiar mai ușor decât versetele din Scriptură. Și sunt anumiți oameni care folosesc cântările atât în predicile lor și citează din anumite melodii atunci când vor să-și susțină anumite puncte din predică. Și de asta cred că este foarte, foarte important. Dau un exemplu scurt, asta cu Harul de la Neamuri se va lua, unde este o melodie. Eram chiar în județul Arad la un botez unde predicam și era o trupă care cânta asta și eu m-am oprit în timpul versetului care sus asta pentru că știam că urmează. Și nu scrie niciunde în Scriptură că Harul de la Neamuri se va lua, dar am avut prieteni care asta mi-au spus. Da, că zice și în Scriptură că Harul de la Neamuri se va lua, dar ei nu știau că de fapt citau dintr-o cântare care undeva acolo nu a fost foarte ancorată, puternic ancorată în Scriptură. Și mă bucur de tine, mă bucur de, să zic, sănătatea versurilor pe care le creezi. Ai vrea să ne... Dacă vrei să spui aici ceva? Nu, voiam doar să zic că contează foarte mult să ai oameni lângă tine, știi? Și eu personal niciodată nu mi le-am asumat pe cont propriu ca și Daniel Adenan, pentru că știu că e munca unei echipe întregi și exact cum din punct de vedere al producției să ai o piesă în forma finală necesită și nevoie de intervenția mai multor oameni, exact la fel e și din punct de vedere spiritual și ca și versuri, ca și corectitudinea versurilor. E foarte important să ai oameni lângă tine, să fie mai mult, să fie o echipă în care oamenii să vină cu idei și când e cazul să te și corecteze, să spună, vezi că aia s-ar putea să nu se susțină biblic și probabil ar trebui să o revizuiești, ar trebui schimbată. Cu cât ai mai mulți oameni cu care te consulți, cu atâta cred că e mai ușor. E mult mai ușor pentru tine ca și eu. E mult mai ușor să compui. Sunteți mai mulți în același și mai faină și închinarea. E mai faină și închinarea și noi la Veritas vedem masajele pe care noi le interpretăm din cărțile biblice. Capătă nouă lumină în comunitate și cel mai mult te gândești cum poți să aplic lucrul ăsta când ai un frate, o soră lângă tine și închinarea e mult mai faină. Aș vrea să te rog să mergem puțin la, să zic, rezultatul final, în special al versurilor, să ne spui puțin despre versuri. O să dau un share screen să vadă și ceilalți versurile. Sper că se văd versurile, da? Poți să-mi confirm, Dani, că vezi versurile? Da. Ok. O să te rog pe tine să treci puțin, să le citești, să fac mai mare, eventual. Asta este melodia Credincios, da? Vrei să le citesc eu?
Da, desigur. Dacă e să le dăm o citire, dacă o să vrei pe anumite specificări, dacă sunt cum simți, dar știu că am discutat cu Dani și le spun celor din grup, le dau o veste bună. L-am rugat pe Dani să-și aducă și chitara. Este săptămâna mare. Și chiar mă gândeam să-l rugăm pe Dani să cânte cântarea sau suntem pe Zoom, cum o să fie perceput. Și după asta am zis, mai este săptămâna mare. Nu cred că niciunul dintre noi, nu cred că a mai participat într-o comunitate de biserică fizic. Poate unii dintre voi online și ați mai cântat. Și cred că ar fi fain. Cine ne oprește? Vă întreb. Cine ne oprește? Pe Zoom, fiecare în camera lui? Să ne unim și să îl lăudăm pe Domnul fiind conduși de Dani. Da? Avem un like de la Cristi, deci mulțumim, Cristi, avem un like de la ceilalți, uite și Ralu. Și cei fără cameră văd că sunt entuziasmați, toți. Da, uite-te, Miri, de la Goia, da, vedem toată lumea. Fii încurajat, da, Dani, de reacțiile noastre, pentru că inimile noastre tânjesc să laude pe Domnul. Da? Ovi, ai vrea să ne pornim microfoanele și să cântăm cu toții sau fiecare în cămăruța lui? Măi, cred că ar fi fain, cred că ar fi bine pentru Dani să nu se simtă singur dacă suntem pe mut. Cred că dacă ne pornim microfoanele, cred că e ok. Mersi mult, Love to Teach, nu m-am gândit la chestia asta. Da? Dar cred că e binevenită. Super! Hai să faci așa, Dani, dacă vrei să ne citești versurile sau să cânti direct, nu știu, cum dorești tu, dar aș vrea să poate să și știm paralela dintre versuri și melodie. Așa, succint. Ok. Acum la prima strofă, poate nu-i foarte, foarte mult de vorbit, îs destul de clare, da, nu trebuie să faci nu știu câte teologie. Poate, nu știu, sunteți și baptiști și penticostali, habar nu am. Da, sunt. Super. Bănuiesc că nu aveți probleme, pentru că până la urmă știu că mi-au zis la un moment dat cineva, după ce Eclesia au făcut prima varianta de la credincios, doar cu prima strofă și m-au întrebat, dar de ce nu au făcut și strofa a doua? Cumva pentru că nu au vrut să-i supere pe baptiști? Am gândit, chiar am zis, nu se pune problema asta, pentru că până la urmă și ei cred în exact același lucru ca și noi, poate că nu atât de mult, nu știu, nu pun atât de mult accentul pe unele aspecte pe care noi le punem, însă nu a fost din cauza asta. Cred că primele două strofe sunt destul de clare. Refrenul, când am compus refrenul, pur și simplu mi-am lăsat inima să se închine. Mi-am lăsat inima să laude pe Dumnezeu și așa o surprins cel mai bine credincios până la capăt voi fi și nu cred că e o chestie mai faină decât să stai în prezența lui Dumnezeu, să te oprești, să pui pe pauză toate lucrurile și să-i spui, Doamne, credincios până la capăt voi fi ție, pentru că ai murit pe cruce pentru mine. Da? Și cred că, uite, și sezonul ăsta e și perioada asta a Paștelui în care ne dăm seama mult mai mult decât ne-am dat de obicei ce înseamnă ce a însemnat să pătimească Iisus Hristos pe cruce pentru noi, să-i curgă sângele, să plătească prețul. Și când te gândești la toate lucrurile astea, când vezi crucea, când vezi toată suferința pe care au avut, îți dai seama că doar El e vrednic să fie onorat. Strofa a doua e din Romani 8, nu știu, cred că de la 30 și ceva în jos, 36, am undeva Biblia deschisă, dar nu o să mai caut acum, unde vine și zice, cine ne poate despărți pe noi de dragostea lui Dumnezeu? Ce lucruri ar putea să ne condamne? Cine ar putea să ridice acuză? Stai că vreau să și caut, că aveam versetele pregătite undeva. De la 31 în jos.
De ce vom zice noi în fața tuturor acestor lucruri? Dacă Dumnezeu este pentru noi, cine va fi împotriva noastră? El care n-a cruțat nici chiar pe Fiul Său, ci l-a dăruit pentru noi toți, cum nu ne va da fără plată împreună cu El toate lucrurile? Cine va ridica pâră împotriva aleșilor lui Dumnezeu? Dumnezeu este acela care îi socotește neprihăniți. Cine va osândi? Hristos a murit, ba mai mult, El a și înviat, stă la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Cine ne va despărți pe noi de dragostea lui Hristos? Necazul sau strâmtorarea, aici deja intră în brigi. Și, pentru mine au fost niște versuri care au avut și au impact. Chiar din inima Scripturii, chiar din Biblie, nu sunt nici foarte mult modificate față de varianta biblică. Simplitate. Da, am încercat să fie cât mai simple. Dani, eu o să las așa pe share cu versurile, doar că sunt strofele, după o să mai dau și stop share ca să putem să ne vedem unii pe alții. O să vă invit pe toți să vă dați unmute la microfoane, facem o chestie nouă și încercăm să ne închinăm împreună. Să încercăm nici să nu ne băgăm chiar așa tare, cred că peste Dani. Dani, când tu mai tare, da? Nu e problemă. Dacă dăm microfoanele toți, le luăm de pe mod, s-ar putea să nu cântăm toți în același timp. S-ar putea să fie un delay. Dar putem încerca cel puțin. Să vedem. Hai să încercăm. Dați-vă poate voi mai în spate de la microfoanele voastre și... Cred într-un singur? Cred într-un singur Dumnezeu, Creatorul la toate. Cred în Iisus ce-a murit pentru a mele păcate. Cred în Duhul Sfânt trimis, El e a mea îndrumare. Cred în viața veșnică ce o am după moarte. Cred în nașterea din nou și în biserica vie. Cred în Sfântul lui cuvânt și în împărtășire. Cred în semne și minuni și în Sfânta Treime. Cred în roada Duhului și în darul divine. Credincios până la capăt voi fi, Regelui ce pe cruce a murit. El prin sângele curs a plătit prețul pus, El e vrednic să fie onorat. Domnul luptă pentru noi, cine-i va sta împotrivă? Pentru cei răscumpărați, cine acuze ridică? Domnul Iisus a murit pentru a noastră înfiere. Și la dreapta Tatălui pentru noi mijlocește. Credincios până la capăt voi fi, Regelui ce pe cruce a murit. El prin sângele curs a plătit prețul pus, El e vrednic să fie onorat. Vrednic este mielul junghiat, El prin moarte ne-a răscumpărat și prin sângele curs a plătit prețul pus, El e vrednic să fie onorat.
sabie, de el m-a despărțit. Eu am victorie de plină prin cel ce nespus de mult mai iubit. Nici înger, demon sau moarte nu m-ar putea clătina. Știu cui slujesc și cui mă închin, în dragoste sunt ancorat. Credincios până la capăt voi fi, regelui ce pe cruce a murit. El prin sângele curs a plătit prețul pus, el e vrednic să fie onorat. Vrednic este mielul junghiat, el prin moarte ne-a răscumpărat. Și prin sângele curs a plătit prețul pus, el e vrednic să fie onorat. Uite, așa se aud aplauzele pe Zoom, pe ecranele noastre. Wow! Acum ne putem da în mute puțin să îi mulțumim la Dani. Wow! Mi-a fost dor. Wow! Wow! Super! Wow! Eu mi-am pus pe mute. Chris, te iubim foarte mult, nu ține de metronom, de tine, absolut deloc, ține de conexia internetului, cum a zis Paul, că se aude cu întârziere, știe alt sunet, altă frecvență, deci nu-i din partea ta, e foarte, foarte ok. Chris cântă cu Dani de obicei. Wow! Deci eu mi-am pus pe mut la un moment dat pentru că nu mai puteam să rezist numai să te ascult pe tine. M-am închinat și eu, am fredonat versurile. Dani, mulțumim mult pentru prima asta parte, prima melodie. Nu o să mai zic multe, vreau să continuăm închinarea cu a doua melodie, da, cu tine Dani, și după asta o să luăm și o scurtă pauză. Mai apoi, Dani, revenim la tine. Cu drag. Văd așa și în vocea ta puțin așa o pauză și în a mea e greu să spun anumite cuvinte. Hai să revenim, Dani, la a doua melodie, în numele tău, da? O să pun aici prima oară, da, versurile, le avem aici cu numele tău. Ce vrei să ne spui înainte despre melodia asta? Și să-i dăm să cântăm? Pentru mine e o cântare destul de profundă și destul de personală, pentru că v-am zis deja modul în care ea a apărut, modul în care a izvorât. Cred că e o cântare în același timp, e și o cântare profetică și o cântare a vremurilor din urmă și a vremurilor pe care noi le trăim, pentru că nu doar că încurajează, nu doar că, uite, mai ales acum, i-am dat drumul nu de mult acum, nu știu, de câteva săptămâni, 2-3 săptămâni, o lună de zile, i-am dat drumul și pe YouTube și am avut atâtea reacții din partea oamenilor care ne-au zis, atâtea feedback-uri care ne-au zis, a fost cântarea perfectă pentru vremea asta, pentru mine, mi-a vorbit Dumnezeu și m-a încurajat și ne bucurăm să putem aduce speranță în viețile oamenilor, mai ales într-o vreme ca și asta. Dar cred că e o cântare mult mai profundă pentru că vorbește despre biserica lui Hristos, despre chemarea pe care noi, ca și membri, ca și mădularea trupului lui Hristos, o avem de a ne uni toți împreună și de a ne ridica ca și o armată lui Dumnezeu și nu să luptăm împotriva COVID-ului sau împotriva, nu știu ce lucruri, ci să stăm din punct de vedere spiritual, să stăm integri, să-L căutăm pe Dumnezeu și să aducem viață în locul în care Dumnezeu ne-a pus.
chestia asta mi se pare extraordinară. Și de asta nu iau doar ca și o cântare care are linie melodică, ok, sau niște versuri destul de profunde. Și cred că e o cântare profetică, e o cântare a vremurilor din urmă. O cântare care ne cheamă să ne ridicăm ca și armata lui Hristos. Și mi se pare genial faptul că putem să fim parte din armata lui Hristos. Putem să fim parte din lucrarea pe care... Dani, versurile se știu la această melodie. Eu să dau stop share ca să te putem vedea pe tine. O să-mi dau și eu mut la telefon, la microfon, ca să ne putem toți închina, să nu se formeze niciun sunet microfonie și fi sigur că toți ne închinăm împreună cu tine. Super. În numele Tău proclamă du de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească. Acolo unde-i Duhul Tău curge viață. În numele Tău proclamăm du de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească. Acolo unde-i Duhul Tău curge viață. M-ai chemat să trec prin vale, printr-un loc pustiu și ster, plin de oase ce uscate, fără viață, scop și țel. Dar m-ai chemat să chem viață, Duhul celui Sfânt de sus, să vestesc eliberare celor ce sunt lanțuri puși. În numele Tău proclamăm du de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească. Acolo unde-i Duhul Tău curge viață. M-ai chemat să trec prin vale, printr-un loc pustiu și ster, plin de oase ce uscate, fără viață, scop și țel. Dar m-ai chemat să chem viață, Duhul celui Sfânt de sus, să vestesc eliberare celor ce sunt lanțuri puși. În numele Tău proclamăm du de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească. Acolo unde-i Duhul Tău curge viață. În numele Tău proclamăm du de viață. În numele Tău se ridică o armată. Din oase moarte îți ridici un popor să te slujească. Acolo unde-i Duhul Tău curge viață. Din oase moarte îți ridici
un popor să te slujească, acolo unde Duhul tău curge viață. Wow! Să rog, înainte să spunem orice, Paula, da, dacă mă auzi, și de asemenea Robert, da, dacă mă auzi, o să vă rog pe voi să aduceți o rugăciune înainte Domnului. Lăudați-l, cereți binecuvântarea, mulțumiți-i, spuneți-i orice, da, în numele nostru. O să te rog pe tine, Paula, să fii prima și după aia o să-l rog și pe Robert și noi toți ceilalți să plecăm capetele. Paula, te rog. Tată, venim înainte Ta și onorăm numele Tău Sfânt, Doamne, și Te binecuvântăm pe Tine, Doamne. Îți mulțumesc, Iisus, pentru prezența Ta, Doamne, în aceste momente. Îți mulțumesc, Doamne, că ești cu noi, acolo unde ne aflăm fiecare, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, pentru că lași inspirația Ta peste oameni, Doamne, care îți sunt dedicați, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, că prin aceste cântări ne zidești, Doamne, și ne crești și ne vorbești, Doamne. Te rog să-l binecuvântezi, Doamne, pe Dani și în continuare, Doamne, să lași prezența Ta, Doamne, și multă inspirație, Doamne. Mă rog să lași binecuvântarea Ta, Doamne, peste întreg grupul acesta, Doamne, și vrem ca viața noastră, Doamne, să fie o cântare înainte Ta, Doamne, o închinare, Doamne, autentică. Îți mulțumim că ești cu noi, Doamne, și îți mulțumim pentru ceea ce ai făcut pentru noi, Doamne, și pentru ceea ce sărbătorim săptămâna asta, pentru ce ne aducem aminte. Ajută-ne să trăim toată viața în lumina acestei biruințe, Doamne, și să trăim în fiecare zi, Doamne, alergând la Tine și rămânând, Doamne, în dragoste Ta. Îți mulțumim, Doamne, pentru prezența Ta încă o dată. În numele Lui Iisus m-am rugat și îți mulțumesc. Amin. Amin. Doamne, și eu vreau, Doamne, să-ți mulțumesc, Doamne, pentru tot ce ai făcut pentru noi, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, mult de tot, Doamne, și pentru seara asta, Doamne, și grupul ăsta, Doamne, și încurajările pe care le-am primit, Doamne, și așa parcă ne lasă fără cuvinte, Doamne, când ne gândim, Doamne, prin ce ai trecut, Doamne, pentru noi, Doamne. Îți mulțumim, Doamne, mult de tot, Doamne, și ținem iertare, Doamne, ne pocăim, Doamne, de păcate, Doamne, de părtire, Doamne, sau de ori de câte ori ni se pare că nouă ni greu, Doamne, să nu uităm, Doamne, prin ce ai trecut, Doamne, pentru noi, Doamne, și e așa impresionant, Doamne, chiar ori de câte ori ne gândim, Doamne, de fiecare dată parcă rămânem fără cuvinte, Doamne, și suntem, Doamne, uimiți, Doamne, de dragostea Ta, Doamne, de Spiritul Tău, de sacrificiu, Doamne, și ești grozav, Doamne. Amin. Amen, mulțumesc, Paula, mulțumesc, Robert. O să vreau ceilalți din grup, dacă vreți să-i mulțumiți lui Dani, să-l încurajați, să-i spuneți orice, vă rog să o faceți. Eu vreau să zic o chestie la Dani. Te rog, Piesa asta, mulțumesc. Piesa asta, în numele Tău, o știu de când mergeam la studenți și acum 2 ani, tot am vrut să zic și acum cred că e și momentul și nu vreau să o fac acum, fiindcă, nu știu, suntem aici și ai zis că ai avut un feedback foarte bun, chiar îmi doresc chestia asta de mult să-ți zic. Piesa asta m-a ajutat acum 2 ani, am trecut printr-o perioadă foarte grea, spirituală și foarte așa secetoasă, să zic. Și piesa asta, nu știu, era așa, pur și simplu ca și o ancoră, mă țineam și m-a ajutat atât de mult. Și tot am vrut să-ți zic și să-ți mulțumesc pentru ea și pentru că te-ai pus la dispoziția Domnului. Chiar m-a ajutat maxim piesa asta și pentru mine e foarte specială. Când am văzut că în sfârșit ați pus-o pe YouTube, eram finally. Deci e genială. Mulțumesc! Mulțumim, Paula. Ce spun? Ascult. Dani, zi dacă vrei. Nu, e ok. Vreau numai să zic că Domnul e bun. Eu mi-am amintit o fază, ca să zic așa, din tabăra cu tineri activi, când ai vorbit puțin despre cum ai ajuns să compui sau la ce te-ai gândit în perioada aia și mi-amintesc că ai zis despre perspectiva asta, că dacă ne-ar da Domnul ochi spirituali ca să vedem lumea din jurul nostru, pe mulți am vedea că sunt niște schelete, că practic sunt morți din punct de vedere spiritual.
asta pentru mine a fost genial, dar genial în sensul bun, spiritual. Genial și perspectiva asta și ideea am folosit-o în mai multe ilustrații, în anumite contexte. Mi se pare că dacă am avea noi, pocăiții, cum zicem toți că suntem, perspectiva asta, am fi total diferiți în abordarea noastră cu cei care nu sunt pocăiți. Și poate de multe ori am avea mai multă înțelegere pentru ei și i-am vedea altfel. I-am vedea altfel ca și niște oameni care într-adevăr au nevoie de Dumnezeu. Atât am vrut să spun. Și alții, dacă vreți? Da, vreau să mi zic și eu. Te rog, Manu. Eu cu Dani tot nu mai întâlnim, dar acum cred că e un moment bun. N-am apucat să zic și vreau să zic. Eu sunt la sentimentul Paulei. Uneori au fost perioade în care piesele voastre, prin ele mi-a vorbit Dumnezeu într-un mod special. Și o vreme au fost peripit mai multe din ele. Dumnezeu vrea să-mi spune lucruri în mod special în perioada respectivă. Asta e unul și doi. Tot timpul am apreciat la voi super, super mult, dar sunteți printre puținii pe care eu apreciez în felul ăsta pentru profunzimea versurilor și pentru corectitudinea teologică. Acum și îmi dau seama de ce sunt așa versurile. Sunt foarte multe piese care sună bine, dar cumva, nu știu, cel puțin personal, mi se pare că sunt subțiri teologice. Sună bine, sunt fain, le cântăm, ne plac, le apreciem pe cei care le-au scris, dar la voi cumva, nu știu, tot timpul, cel puțin personal, pentru mine am avut așa o profunzime teologică și corectitudine. Și eu chiar apreciez super mult chestia asta la voi. Și Domnul să o dea putere în continuare să faceți tot așa treaba. Amin. Mulțumim, Manu, mulțumim, Paul. Chiar apreciem și ca și om care ești în domeniul ăsta, ca și închinător, e fain, chiar e fain uneori să poți să auzi feedback-ul oamenilor și să vezi că de fapt Dumnezeu lucrează prin ceea ce ți-a dăruit, prin ceea ce ți-a oferit, prin modul prin care nu știu, tu te-ai pus la dispoziția lui Dumnezeu și mi se pare foarte fain. O să zic și trupei chestia asta. În caz că uit, Chris, să-mi aduci aminte. Da, mulțumim. Chiar vă mulțumim pentru feedback-urile astea faine. Acum, nu știu, Ovi, voi acum luați pauză? Spune ce ai în minte. Nu, că nu știam. Mai trebuie să mai vin și eu i-am spus la Dani că după pauză că m-a întrebat dacă să-și pună în program și după pauză i-am spus că nu este obligatoriu, deci este decizia ta, dacă ai altceva în program, este foarte ok. N-am nimic în program și îmi place cu voi. Ok, stai atunci. Da, stai. Stai și după pauză să luăm o pauză, dar știi cum e, Dani? Te-am lăsat mult și ne-ai slujit foarte mult și de multe ori noi mergem și tot luăm de pe oameni. Oamenii aceștia au început să te încurajeze și eu nu vreau să opresc pe nimeni și vreau să le dau posibilitatea oricui mai vrea să mulțumească sau să te binecuvinteze. Acum este momentul. Da, chiar uite, Cristi și Lidia. Lidia, spune tu că am auzit prima oară de la tine și după aia Cristi, te rog. Bun, eu vreau să zic că prima oară când am auzit cel puțin refrenul a fost la o seară de rugăciune de acum mult timp, cred că vreo 2 ani și 3, o seară de rugăciune cu studenții și știu că în timp ce mai cânta la chitară instrumentală, uneori mai și predăneai așa încet și versurile. Și țin minte că într-o seară repetai, dar foarte multe repetai refrenul ăsta, probabil, nu știu dacă atunci se concepea sau nu, dar a fost foarte fain pentru că oricum a fost o seară în care Dumnezeu a adus viață în inimile celor care erau acolo prezenți și când am auzit prima oară, varianta compusă așa complet, m-am bucurat mult că ați spus-o așa cap la cap și se poate cânta ca să ducă viață. Și tot așa cum a zis și Paul, e foarte fain și când ne-ai prezentat nouă cântarea la studenți că exact așa sunt oamenii din jurul nostru, dacă i-am vedea cum
cum îi vede Dumnezeu și dacă am vedea așa de sus, că chiar ne-ai zis dacă am avea un view așa de sus de tot și am putea să vedem exact asta, am vedea în jurul nostru și atunci dragostea noastră pentru ceilalți din lume ar fi altfel și pentru oamenii de lângă noi și să îi dorim să fie pentru Dumnezeu. Mm-hmm. Mulțumim, Lidia, pentru împărtășire. Da, Cristi, te rog. Da. Ani, chiar apreciez mult sinceritatea ta și de cum ne-ai vorbit la început. Și asta chiar cred că e un lucru foarte tare. Că, eu personal nu știu, adică nu vă știu, doar ce am ascultat, cred că săptămânile trecute, piesa a doua și e fain că și ușor de reținut și versuri foarte profunde și cred că ce m-a impresionat cel mai tare la tine sau la voi ca și grupii, că aveți oameni care verifică și partea biblică, teologică în spate și asta cred că e un punct foarte tare și foarte. Și apreciez toată aprecierea mea. Mulțumim. Uite, e un principiu după care eu și chiar și ca și trupă ne mișcăm și ne învârtim. Eu merg pe ideea asta. Din punct de vedere muzical poți să greșești o notă sau poate să nu fie perfectă, s-ar putea să nu schimbe extraordinar de mult produsul finit, dacă ai greșit un portativ sau o notă sau dacă linia melodică nu ar suna chiar așa. Însă, din punct de vedere teologic, din punct de vedere al versurilor, nu ai voie să greșești nici măcar un cuvânt sau n-ai voie să te joci acolo și din cauza asta chiar punem accent și inclusiv pe piesele, nu doar pe piesele compuse, pe piesele noastre. Dacă o să cântăm, 5 piese în altă parte, tot timpul oamenii le verifică să vedem. Și au fost când nu am cântat unele piese, le aveam trecute pe listă, dar zic, uite, nu e așa, sau au venit cu o variantă mai bună, mai readaptată de versuri. Pentru că mai ales în cultura noastră, în contextul nostru, în zilele noastre, vedem că cei mai mulți, și eu mă bucur pentru grupurile astea, Ovi, și faceți o treabă extraordinară cu Veritasul, că motivați oamenii să studieze, pentru că vedem că generația din generația de astăzi își ia foarte mult teologia și o formează din cântece. Poate e bine pe de-o parte, dar poate că nu e bine, că oamenii nu mai citesc așa de mult și nu mai pun mâna ei să studieze. Și atunci, dacă tu bagi în cântări orice trece ție prin cap, oamenii o să ia de bună chestia respectivă. Și atunci, din cauza asta, știm că e o responsabilitate mare și încercăm să nu ne jucăm cu chestiile astea. Pentru că e un lucru care s-ar putea să dăuneze mai târziu. Mulțumim, Dani. Dacă mai vrea cineva, acum este momentul. Da, mă gândeam eu că, nu știu, cel puțin mie mi se pare că tu, Dan, ești printre puțini sau cel puțin pe cei pe care am auzit eu dintre cei din domeniul muzical care să pună atât de mult accentul pe teologia din spatele versurilor. Că majoritatea au ideea asta că, știi, eu sunt cu muzica, voi sunteți mai mult cu scriptura și așa mai departe, dar până la urmă asta este perspectiva corectă. Din păcate, într-adevăr, cum spuneai, cred că foarte mulți care pun în cântece anumite lucruri care nu sunt corecte teologic, produc pagube, ca să spun așa, în mințile oamenilor, că își au perspective greșite. Foarte tare. Acum, uite, doar o paranteză aici. Nu suntem noi singuri și evident sunt foarte mulți care fac chestia asta. Un om care pe mine m-a motivat foarte mult, nu fac reclamă la nimeni, bănuiesc că nu e nicio problemă dacă zic de BBSO, doar o chestie, nu? Obi. Putem să tăiem neapărat chestia asta. E doar o remarcă. CNA-ul. Auzi, Dani, vrei să dau tab-urile sau să vezi istoricul la mine la YouTube? Ne bucurăm foarte mult. Nu, ne bucurăm foarte mult și normal, poți să specifici orice nume. Noi suntem foarte mulțumitori pentru BBSO și ne bucurăm mult de ei. Continuă, te rog. Da, eu am fost foarte încurajat când am auzit. Oamenii ăștia au făcut una dintre cele mai clare și cele mai puternice revoluții în ce privește muzica evanghelică, worship-ul, nu știu, pe care noi îl cântăm astăzi. Motivul pentru care au început să se rostogolească așa e și datorită lor și pentru care noi avem muzica în varianta asta. Și
mi-a zis, Ovirat mi-a zis că au avut o discuție cu Răzvan Rește, omul care e acolo în spate, și oamenii ăștia au zis în felul următor: vrem să facem ceva pentru Dumnezeu, vrem să schimbăm ceva în muzică știm noi să facem, și au zis, avem nevoie de două chestii. Unu, trebuie să învățăm muzică foarte bine și trebuie să știm foarte bine Scriptura. Și s-au dus să facă conservatorul și să facă teologia. Și au făcut și el și mai e cineva pe acolo, și oamenii s-au blindat de Scriptură, au fost foarte, foarte buni în muzică și sunt foarte, foarte buni pe partea muzicală, și din cauza asta BBSO, din nou, BBSO vedem că fac o treabă extraordinară și au scos și ei un EP de compoziții. Oamenii au înțeles, dacă vrei să schimbi ceva, trebuie să înveți muzică și trebuie să înveți Scriptura. Și au lucrat la lucrurile astea și uite, la ei din nou, teologic n-ai ce să reproșezi și sunt extraordinar și muzical. Și vă ziceam doar așa ca și încurajare, să vedeți că sunt mulți care fac lucrul ăsta. Sau Sani, uite, Sani, la fel, e un om care știu că l-am auzit și am văzut că omul studiază foarte mult și aprofundează. Gata, nu mai zic nimic. O să dau liber dacă mai este un comentariu sau înainte de pauză, dacă mai vrea cineva să spună un lucru. Ultimul. Da, vreau să zic. Te rog, Ionatan. Ce apreciez foarte mult la cântecile tale, la melodii. Prima care am ascultat-o din ce ai compus a fost Biruitor și am auzit-o în Africa. Ce tare! Și chiar a fost maxim, mi-a plăcut maxim. Și ceea ce apreciez la melodie e că versurile și mesajul e mult mai important decât muzica în sine, decât melodia. Și iasă în evidență chiar mesajul cântării. Și chiar un lucru care uneori se trece cu vederea. Chiar e de apreciat. Mulțumim, Ionatan, uite că și în Africa, în America mai sunt locuri. Dani, mulțumim frumos din partea grupului pentru prima parte și Dumnezeu să te binecuvinteze. Și pe voi, și eu mulțumesc că m-ați ascultat până acum.